Bună ziua! Tema de astăzi simplă, dar extraordinar de complexă, dragostea. Toată lumea pare că o știe, că o înțelege și într-adevăr când ne naștem, până când ajungem așa adolescenți, dragostea pare cel mai simplu lucru de simțit, de explicat. După aceea, când sexualitatea e amestecată, lucrurile devin foarte complicate, în așa fel încât vorba melodiei, nimeni nu o să-ți explice ce e dragostea. Asta singur o vei afla, sau cum se zice în versele respective. Și, într-adevăr, deși pare că ne naștem cu ea și știm exact ce e, cu cât înaintăm în vârstă, cu atât ne dăm seama că știm din ce în ce mai puțin despre ea. În realitate, amestecul ăsta de maternitate cu sexualitate o face un lucru extrem de complicat. Și dacă noi folosim cuvântul ăsta dragoste, nu înseamnă că și știm ce e. Și la un moment dat am avut o discuție pe rețele de socializare cu cineva, cu un profesionist în domeniul psihologiei, care mă invita să las filozofia, să nu discutăm despre filozofie, deși tema dragostei este și ea o parte din filozofie. Și e într-adevăr și o parte din psihologie, dar mai e și o parte din artă, în special din literatură și din muzică. Și ce facem atunci? Că una e dragostea pe care o simte copilul atunci când își iubește părinții sau cățelul sau jucăria sau altele. Alta e dragostea pe care o simte adolescentul și cu totul alta este dragostea adultului, a ajuns la maturitate. Trei lucruri total diferite. Ce îi se pare dragoste adolescentului, pentru un adult trecut prin viață pare că nu e dragoste. E sau nu e? E din diferite accepțiuni. Ce este dragoste pentru adultul cu experiență, pentru un adolescent poate părea o plictiseală goală. Deci iată că sunt mai multe tipuri de dragoste, pentru că pe lângă maternitatea pe care o simt în special femeile, dar și noi bărbații, pentru că deși nu avem organ matern, totuși ne-au rămas în psihic, în suflet, pulsiunile maternale. În funcție de gradul de amestec cu sexualitatea, putem să vedem care sunt timpurile de dragoste. Și dacă unii psihoterapeuți sau unii psihologi consideră că dragostea aia nebunească a poeților n-ar fi dragoste, dimpotrivă, poeții și adolescenții în același timp consideră că aia e adevărata dragoste și majoritatea oamenilor pe aia o caută. Dar există tipuri diferite de dragoste și, într-adevăr, aia calmă, aia constantă, aia consistentă din timpul maturității e cea mai importantă. Pentru ea fac și eu apologia, pe ea vreau să o propovăduiesc, pe ea să o căutați. Except în cazul în care, după cum am spus în video precedent, sunteți artiști și atunci trebuie să experimentați și dragostea asta nebunească adolescentină. O zi faină!